Bună ziua, dragilor! Ne aflăm la partea cea mai de sus a unui bloc, din Vâlcea. Și nu întâmplător am venit aici, doar pentru că vrem să arătăm ce poate face un om dintr-un bloc obișnuit. Aici suntem cel mai de sus bloc, ca să arătăm că suntem la înălțime. Oameni de înălțime, să zicem. Coborâm pentru a arăta când n-am coborât bine și vedem aici greșe. Ceea ce înseamnă că se vor în curând se va pune greșe. Este bine că putem arăta și cum arăta înainte ca acest om să se implice. Bineînțeles că am luat liftul și deja din lift putem remarca ceva. Deci cam așa arată un lift. Și așa arată cel care vă filmează, pentru că vrem să arătăm ce este acest minunat în acest bloc. Coborâm la etajul 5. Unde se pot vedea deja modificările. Cam așa arată începând cu etajul 5. În câte avem informații și lucrurile, cum ați putut vedea, continuă, da? S-a ajuns până aici, deocamdată. Până la etajul 5. Urmează. Este evident că avem foarte de familii tinere în acest bloc. Mergem pe jos pentru a vedea fiecare etaj. Dacă beneficiază de modernizare. E un balonaș acolo și aici o icoană, da? Cele două. Unii cred că iam Halloween învinge, adică iadul, și noi credem că redința învinge. Tineri, tineri foarte mulți. Deja al treilea. Câinele vrea să spună și el ceva, cred că laudă. El ne laudă acum. Nu se face nimic. Iată, ne-a ajuns la parter. Un tricolor ne întâmpină. Și, bineînțeles, un parc frumos. Așa, dragilor, v-am arătat o scară de bloc în noiembrie. Și dacă nu știți despre ce este vorba, pe alea stejarului aici este colț de rai.